Elena, cum vezi acest spațiu? Prima dată am văzut trei siluete negre, adică trei siluete, o masă cu trei siluete femei de la masă în sus, într-un spațiu negru și doar o lumină sus. Și acum în fața mea e o ființă fluture imensă, energetică, cu aripile, are sunt strânse acum aripile și când mă uit în lateral, pe aripi are uh, formele astea de energii care circulă așa Mhm. permanent în ele. Și o siluetă așa, umanoidă. Nu e tifluture, e umanoid, așa, o umană cu tifluture. Vibrația este înaltă de la această, Da, da, de la această ființă este înaltă. este simbolul unui suflet, Da, este prima ei forma cu care a venit în universul ăsta, cu care a coborât în universul ăsta. este doamna Gabriela. Da, păi a urcat de aici. A arătat două aspecte. Aspectul cum este în corpul fizic pe Terra și ce este ea, cum Mhm. a venit ea pe prima dată ca formă și ca ființă. Nu ca matrice, ca formă a venit aici. S-a Mhm. desprins ca o formă din matrice. Și uh, de asta și explică tipul ei de energie care îl are pe forma asta. Cum este ca fel, ca... Cum, Fineța da, cea mai da, da, înaltă. da. Acele trei persoane la masa cea întunecată, ce reprezintă? Cele trei generații, Mm, fiica, mama și bunica. Mi-a venit și Cele mie trei, aceeași da, informație, n-am vrut să o... da. Deci fiica, mama și bunica mi-a arătat diferența care este ce o experimentează pe Terra și ce ființă de lumină este să poată să și nu poate să-și manifeste energia, bucuria și vibrației Este divergența vibrațională la, dintre cel imensă, da, măreț și cel, da, experimentat în corpul fizic da. și nu poate să-și manifeste în corpul fizic, adică nici nu poate să, să se suprapună măcar vibrația de acolo cu ce trăiește acum în corpul fizic. Să ridice vibrațional cu totul. De aia sunt imaginile separate, mult depărtate una de alta. La 3 ne mărim nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Acum mergem într-un spațiu de vibrația înaltă pentru a fi posibilă purificarea de astăzi pentru doamna Gabriela, cel mai optimal. 1, 2, 3. Deci în spațiu din dimensiunea 11 cu forma asta de ființă tip fluture. Mhm. Deci așa îmi spune energia asta. Seamănă tip fluture, dar nu e diferită. Dar e energie tip fluture, adică fină. Este forma simbolică sau Este, adevărată? este o formă cu care a coborât ea, Mhm. în care a venit ca formă în universul ăsta, când a trecut Matrix-ul. Nu este forma originală. Bine, la 3 ne activăm
protecția. 1, 2, 3. Da. Înțeles? Mhm. Da, știi de ce a venit ca forma asta? Face parte din suprasinele ăsta cu matricile care au venit la experimentarea în universul ăsta. Tot suprasinele la care um, s-a unit din sursă cu multe matrici, cu multe forme. Face parte din suprasinele ăsta mare. Asta îmi spune. Acum și de aia are forma asta, pe forma energiei care o manifestă pe matrice care are energia asta și forma care o așa zis, formele energetice și vibraționale care le va manifesta în universul ăsta. Da, Bine, Elena, mergem la 3 în acel moment, în ziua de astăzi, da. când are loc Deja simt. Da, acel mic conflict dintre doamna Gabriela și fiica ei. 1, 2, 3. Vizualizează ce se află în metafizică în acest moment, în câmpurile lor. ce să află? Ce să afle? O reptilă, un draconian și un ăsta, un cu aripi, cum le zice, demon. Se războiesc între ei că le pleacă sistemele. Și atunci activează programele, le activează cât mai pot programele din mentalul fiicei și da, cum să spun, nu mai este pe lângă sau în legat. Sunt în afară, dar tot nu răspunde vibrațional. Văd că e și forma de metabolizare, dar încă mai pot acționa asta. Și cum o fac, văd că o fac din amintiri trecute din viața asta. Pe care le alimentează. Le activează din afara spațiului, da. Și atunci începe conflictul. Văd că nu mai poate avea legătură în trecut să care toată karma, îi activează ce are mental activ din viața asta. Elena, acești 3 reprezentanți au lumii subtile sunt cei care au fost manipulatori pentru cele Da, 3 femei de la masa cea întunecată. da, da. Și e pe linia supunerii. Nu este pe energie sexuală, nu este pe supunere ca energie fină care o au. Pe supunere totală, cum să spun, pe vinovăție, că de aia sunt ăștia trei toți. Unii au vinovăție, alta are agresivitate, draconianul și ălalt are cu astralul de a scurge energia fricii prin, prin amintirile din trecut. Toți 3 reprezentanți sunt asociați. Um,
Da, sunt și fiecare au sistemul lor, că le-au pus în timpuri diferite și spații diferite și care le-au activate și de asta, nu Mhm. că s-ar înțelege și că le place să stea împreună. Nu le Dar place, fiecare da. pe spectrul lor, da? Da, și dar trebuie să stea că își vrea energia lui. Bine. Elena, mergem la 3 în acel spațiu, în acel timp, când pentru prima dată se face punte de legătură cu acel demon al doamnei Gabriela. 1, 2, 3. Prin soț. Demonul este prin soț venit. Da, activată. Activat programul, reactivat programul. Văd că au mai avut experiențe. Acest demon a mai fost în... 17, da, sunt în, da, e în câmpul ei de activat S-a când s-a, reactivat careva da, programe de-a lui, de la amândoi. de la Că amândoi, ea, da, că ei au avut 17 experiențe pe linia Terei. Și văd că e activat de pe împreună, da? linia, da, Cu împreună soțul și, ei. da, cu soțul. Mhm. A Și fost conexiunea doar atunci când erau cu soțul da, s-a activat și rămâne energetică, a instalat programele și normal că s-a dus sistemul de programe la fică. Și atunci e ca un cerc vicios. Elena, din ce cauză au fost încarnări când acest demon nu și-a avut activitatea asupra doamnei Gabriela? Păi nu, că este un contract între amândoi și sunt contracte karmice și cu noduri karmice care se reactivează la Mhm, întâlnirea mhm, lor mhm. și se și recunosc că nu le dispar memoriile și sunt memoriile subconștiente care se aleg unii pe alții. Sufletele zic că se regăsesc, dar nu, sunt aduse forțat în noduri karmice ca să continue, Entitățile sunt cei da, care să stăruie, da, să da, se să regăsească unul pe altul, da? da, să continue ciclul karmic, că le trebuie energie. Că se poate de simplu asta. Elena, din ce cauză am venit aici când s-au regăsit cu soțul și n-am mers la prima lor Păi, relație când se activează programele demonului? am venit, ne-a arătat tot spectrul Tot spectrul. pe toate cu ce are legătură ca să mergem pe fiecare linie. Bine, mergem la 3 în acea prima conexiune care o face acest demon cu relația dintre doamna Gabriel și soțul ei. 1, 2, 3. E un Unde trib. e un Sunt, trip. da, e un trib care are legătură cu uh, văd corpurile le mumifică și le păstrează. Celor decedați. Celor decedați, da, le mumifică și le păstrează în peșteri. Și aici demonii trăiesc din ancestral până acum și merg pe liniile karmice a celor. Și văd că sunt la fiecare reuniune. Văd că ea, ea este venită prima dată ca suflet în tribul ăsta și în momentul când se unește cu partenerul, uh, îl primește demonul din partea bunicului Lui. lui, că avea corpul în peștera Umificat. asta. Da,
Și mai are, și acum încă mai este, Mia nu e desfăcută cu totul, că de aia poate să rămână prin timpul și spațiu, că nu s-a desfăcut nici ADN-ul fizic, nu s-a desfăcut în totalitate. Mai sunt, mai este acest trib? Sau au rămas doar A rămas, mai sunt, mumiile? nu, au rămas mumiile, văd sistemul încă mai este, dar foarte puțin, dar au rămas în peșteri, că văd că sunt suprapuse în peșteri, au rămas mumiile care nu sunt desfăcute de către natură, să pot să plece sufletele. Câte suflete sunt aici, bloc, 24. blocate? Este o parte din sufletul și Parte, da. Acum nu mai este, este parte din sufletul a soțului. doar a soțului. A soțului și a mers pe legătura și demonul nu este în câmpul ei când în câmpul fetei. Nu Deci, este, nu este legătura, nu s-a pasat da, legătura Dora, dintre da. doamna Gabriela și soțul ei. Da, s-a rupt, dar a rămas pe linia genetică. Mhm. Și atunci o afectează, adică o include inclusiv pe ea. Elena, sesiunea de purificare a fiicii nu a atins această legătură? Ba a atins-o, într-o formă sau alta a atins-o, uh, că de aia nu este în afară și mai încă poate mai lucra pe sistemele astea de programare, fiindcă mentalul încă Mentalul nu permite, nu adică permite. Și amintirile sunt vii în mental. Și de aia e și duritatea asta de nu-i simte fata, simte energia demonului ăstuia care este demonii sunt negri. Deci demonul ăsta e chiar negru. Și de aia nu-i place nici să mănânce, nici să... Și le place energia asta în care stă tatăl. De aia. din ce cauză? Cum a permis doamna Gabriela? În primul rând, prin căsătorie și faptul că A vibrație acceptat energetică. condiția impusă? Uh, Bine, când acceptă în timpul căsătoriei, când s-a produs căsătoria și acceptarea uh, liniei, s-a poziționat și în poziția asta de salvator. Mhm, mhm. Salvator și când o vedea pentru amândoi, experiențele amândoi, cu problemele care le-a primit fiecare pe linie genetică, o vedea ca o formă de vindecare împreună. Dar de fapt n-a fost așa, că a fost mai rău. Adică mânca energie de la amândoi, nu mai mâncau separat. Doamna Gabriela nu are aici mumia ei. Nu. Uh, Mhm. nu o mai are. Nu o mai are. Că în momentul când și-a tras, a devenit conștientă și s-a tras, tot ADN-ul și tot astea s-a dizolvat în Mhm. pământ. Are ca și cum să Și disude. nici parte de suflet nu este aici. Nu, că s-a Mhm. dizolvat. Deci a tras-o mult mai înainte când a început să conștientizeze de aici. Dar Relațiile karmice între ea și soțul ei o mai ține legată de acest loc, de aceste mm, bucate de suflet a soțului, nu de-a soțului, o ține legată de fiică. de fiică. Mhm. De fiică. De aia
are și atitudinea asta, inclusiv ea atitudinea de izolare. Mhm. Că de fapt aici se urmărește, demonii izolează persoanele. Elena, Da, demoniaci, da. faptul că soțul, fostul soț al doamnei Gabriela, acumulează în spațiul lui diferite obiecte vechi. Păi e demoniacul care acumulează, că până la urmă e în Mhm, spațiul mhm. lui, în vibrația lui. El se crede stăpân aici. Este, E ca și o posesie de corp, ca e- și cum îl posedează. este acolo suflet sau a Nu, e în părăsit, afară. e în E în afară. afară. Este o parte din suflet care este în afara corpului. Da, da. Două, 25, da. Mhm. 25, da. Este. Doamna Gabriela a vizualizat și a conștientizat Da, prin ce accepta ei, s-a făcut puncte de legătură cu acest demon. da. Mergem la 3 în altă încarnare pentru a vizualiza ce se mai petrece legat de această legătură. 1, 2, 3. Păi au avut tot felul de vieți cu probleme, cu sistemul de probleme și fiica a intrat abia împreună la amândoi cu fiica, toți trei au avut 11 vieți. Mhm, Deci e legătură puternică. Și fiica a încercat de foarte multe ori să fugă din ten- tentativele și ideile de sinucideri. Sunt fuga asta, undeva vede, undeva conștientizează, nu știe să o facă, ar pleca și ideea de o zice ca o sinucidere. Vine ca o sinucidere. însăși plecarea în acest cerc vicios, Da, el da, denumește ca o sinucidere, da? da, da, da. Sau spune, O spune, nu, demonul, poate nu demonul demonul, o spun, rostește nu demonul, ideea. sufletul ei, nu, sufletul ei ar vrea să Mhm, plece, că mhm. nu-i place, e o diferență foarte mare de vibrație. Și atunci se mănâncă energie la greu și ajunge de a ajuns să fie înainte stăpânită de multe ori de el, îngenunchiată chiar. Doamna Gabriela a conștientizat consecințele Da, pe deplin. Bine, da, acum ne întoarcem în aici și acum. 1, 2, 3. Acest demon se blochează la 3. 1, 2 și 3. da, s-a dus într-un spațiu inert între fică, e blocat între fică și soț Mai are pe cu linie. fica, cu fica Nu, doamnei. fica nu-i atinge corpul energetic în Mhm, afară, că el mhm, vrea să mhm. păstreze legătura, dar aici a fost blocat, fiindcă așa l-a blocat. Bine, Elena, mergem la 3 în acel spațiu, în acel timp, când pentru prima dată se face conexiunea de legătură cu draconianul, a doamnei Gabriela. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Unde suntem? Legăturile cu draconianul sunt vechi, vechi. Sunt puse pe pauză sau?
Și active, dar nu atât de mult, uh, dar sunt foarte vechi, sunt experiențe vechi cu el, aproape de la începuturi, cu neapărat cu draconianul care îl are, cât cu rasele draconiene și cât un draconien și programele s-au continuat, s-au perpetuat prin experiențe. Și a fost întotdeauna sistemul ăsta un susținător energetic, un stâlp energetic de echilibru în toate experiențele care au avut draconienii și văd că sunt și experiențe e ca văd aici în experiențele astea ca cum le zice, mediator. O văd așa au folosit-o draconienii. În păstrarea echilibrului. Întotdeauna a fost în zona de tampon între energii agresive. Și are multele astea lovituri de informații energetice, de aia fiindcă a rămas și energetic, deși are responsabilitatea și ca o zonă de tampon între toate. Elena, care sunt condițiile pe care le-a acceptat doamna Gabriela în legătura cu acest draconian, cu aceste rase Păi, draconiene? da, de a păstra echilibru între mm, deci programul mare e de a păstra echilibru între forțe, de a reuși să ducă pe o linie de echilibru între două forțe, indiferent că este familie, indiferent că o văd mediatoare și la liniile mai mari. De a lucrează și în domeniul respectiv. A lucrat, de fapt, în domeniul respectiv. Mhm. Deci a folosit-o pe sistemul ăsta de cunoaștere și ca mediator de a înțelege și de a... A- Deci a fost ca o bază pentru ei extraordinară. Doamna Gabriela vizualizează, conștientizează Da, acest proces. conștientizează. Mhm. Văd și de experiențe mult mai mari, nu numai de aici. Bine, adună toată informația pentru toate conștientizările. Da, și unde a fost și a lucrat, ei sunt draconieni, ca ei au o responsabilitate și în folosință uh, hidrocentrala. Bine, la 3 suntem aici acum. 1, 2, 3. Blocăm și draconianul. 1, 2, 3. Mergem la 3 în acel spațiu și în acel timp când se formează pentru prima dată punte de legătură dintre reptilă și doamna Gabriela. 1, 2, 3. Aici e partea de supunere legii religioasă, care sunt activate programele religioase de vinovăție, supunere. Mers pe linia asta a, a vinovăției, supunerii, tot ce se întâmplă și energia asta întotdeauna să te rogi și să ceri ajutorul cuiva, Mhm. Oferindu-te oferindu-te, da. cu toate energiile tale Da, și pentru... să rulăm programele astea religioase cu rugăciuni și Mhm, de tot felul mhm. și mai ales văd că de aia și energie specifică pe maică. E ca și cum să se simtă vinovată,
starea de vinovăție puternică, fiindcă nereușind să-și rezolve liniile karmice, fiindcă a încercat să le rezolve liniar, nu prin conștientizare, prin ridicarea vibrațiilor pe sistemul religios și atunci asta cu vinovăția, cu rugăciunile, cu tradiția religioasă, ce a primit duce înainte. Deci au grijă să păstreze și sistemul ăsta. Este perceput, este conștientizat. Da, și aici este primit pe linia mamei. Asta, programul ăsta, cu reptila. Bine, la 3 ne întoarcem aici și acum. 1, 2, 3. Este de asemenea și reptila blocată la 3. 1, 2, Da. 3. Mai încercăm de a depista dacă mai sunt careva entități pe frecvența El, reprezentanților lumii întunecate inferioare din câmpul doamnei Gabriela. 1, 2, 3. da, S-au sunt, adăugat, da? da, dar nu sunt, își au sistemul de programe în subconștient, dar nu sunt active în viața asta, fiindcă nu, în- Nu emană nu e rândul lor. frecvențele, Nu e rândul lor. nu e rândul lor. Fiecare și-au sistemul de programe rulate pe Mhm. câteva vieți intercalate și de asta și multe mai sunt legături foarte vechi, legături, da. Elena, toate rândurile le vizualizăm cu Da, toate entitățile de pe această frecvență. da, Sunt toate. da, tot, absolut. Așa. Doamna Așa. Gabriela aduce în lumina blândă a conștiinței sale toată această informație pentru a o conștientiza. Când procesul de conștientizare se finalizează, mă anunț. Da, le Mhm. fine defini, la conștientiza pe așa și da, Bine. le La 3 ca ne și cum deconectăm merg în lumină, de această toate. frecvență. 1, 2, 3. Acum scanăm frecvența celor dezincarnați din câmpul energetic a doamnei Gabriela. Lumină. 1, 2, 3. Da. Cel mai mult are ce a rămas agățată foarte mult de demoniaci. Demoniaci au cei mai mult dezincarnați, părți de dezincarnați. De în formele unde adică se păstrează corpurile, Mhm, așa zis cimitire, locuri, lăcașuri unde își mhm, păstrează mhm. corpurile, sunt ei prezenți. Și pe linia asta are cele mai multe. Peste tot, dar pe linia asta are cei mai mulți. Le vizualizează pe Da, toate, le da, conștientizează când s-a făcut punct de legătură, din ce da, cauză, se produce conștientizarea, da, da, da. așa, bine. Dacă s-a finalizat conștientizarea, ne deconectăm de la această frecvență. Am uitat să te întreb dacă este tatăl ei în această listă. Da, este sigur, da, și tatăl Mhm, este. mhm. De ce cauză s-a... I-a păstrat, fiindcă în momentul când ai legătură cu demoniacii, rămân în câmpuri L-a ținut legați. ea sau Inconștient. inconștient Da, a inconștient. alimentat această Da. legătură? Și faptul că mergea la mormânt permanent, și faptul că se ducea la aspectul ăla. Faptul că se ducea la nivelul Mhm. religiilor care îi păstrează.
pe nivelul ăsta și de-aia a rămas legătura cu el. Văd că și cu bunicii. Bine. Ne deconectăm de această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanăm frecvențe tuturor loviturilor din magie neagră din câmpul energetic a doamnei Gabriela. 1, 2 și 3. Aoleu, ce e aici? În primul rând este pe linia religioasă și pe linia demoniacului. Sunt aici la greu. Sunt și pe linia draconiană, dar pe linia draconiană unde a fost folosită ea, nu sunt așa de grele cum sunt pe linia reptiliană și cea demoniacă. Și sunt ritualuri făcute la greu. Are Le vede, da. ambele roluri. Uh, da, dar Mhm. rolul de, cum să zic, victimă și abuzator, foarte, foarte puțin. Fiindcă nu e specifică energia. Și Aceast, dacă le-a mhm. făcut, da, le văd pe linia religioasă, da, aici a făcut foarte mult. Inconștient. Da, a făcut-o știi cum e, cu drumul spre iad Mhm. e De creat de, da, cu o intenție, e pavat cu intenții da, bune. bune, da, da. Și astea Intenții sunt bune, dar rugăciunile. Da, rugăciunile sunt aici, uite-le toate. Că m-am uitat pe linia demoniacului și nu prea vedeam și da, uite aici pe linia mhm. reptilianului e aproape numai ea. Vizualizează, înțelege despre Da, ce merge vorba, înțelege, da, da, ce a făcut, când a făcut, da, sub ce influență a făcut și care da, este impactul asupra ei. Mhm. Dacă s-a produs conștientizarea, ne deconectăm de această frecvență la 3, 1, 2, 3. da, Scanăm la 3 frecvențe tuturor chipurilor, implanturilor, convertoare de energie de orice tip și orice scop, la nivel ADN, la nivel celular, energetic, 1, 2, 3. da. Și aici sunt foarte multe pe toate trei liniile, până sus. Și constructele și toate. În primul rând pe linia religioasă ale reptilei are constructe, nu mai are implanturi și astea. Ce este Prin activ religie. acum în această încarnare? Păi este activ în asta crucei, piramidei și mai asta, simbolul ăsta uh, ochiului și Mhm, mai asta, stai să-l chei, adică ce reprezintă cheia. Le-a dat accesul lor prin senzația de vinovăție, ca și cum cheia are semnul crucii, adică e total și în mijloc, e ca și cum fiind constructul ăsta, introduce cheia respectivă, adică o formă de simbol care îi desface câmpul energetic și acces. mhm. S-a produs conștientizarea. Da, mai e baticul, sunt, dar Mhm, fiecare au forma lor de simbol. Închiderea energiei, blocarea energiei aici. De-aia mi-a arătat baticul la început. Deci când am văzut roboada asta neagră. mhm, De-aia a blocat toată energia de ea. Și atunci nu putea să plece prin cap, a plecat de aici. Plecat de aici. mhm. Bine. Elena, dacă s-a produs conștientizarea, ne deconectăm de această frecvență la 3, 1, 2, 3. Da, Scana acum frecvența tuturor entităților parazitare stare fără inteligență, sub orice formă.
1, 2, 3. Ce ființe mici, Da, fără de sunt, gândire, s-au cuibărit în câmpul ei. fiindcă a avut corpul de astea pe la demoniac, Mhm, puse la păstrare în, în pământ. așa. Așa și din părțile alte și tehnice și adică ca nanoboți și virus energetici introduse prin ritualuri. Corpul fizic este afectat și în această Da, da, încarnare. da, fiindcă ceea ce trăiește emoțional e și E datorită, favorabil pentru... da, Mhm. da, pentru ceea ce a prins, a agățat și a rămas agățat de ea. Da, Și a acceptat, aduce tot în lumină da, conștiinței sale, vizualizați toată informația legată de aceste da, entități, așa. Ne reconectăm la 3 de această frecvență, dacă s-a produs conștientizarea, 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor egregoarelor, conștiința colective, semnelor de control și manipulare din orice matrice, din orice dimensiune, spațiu și timp. 1, 2, 3. da, Ce s-a creat energetic. egregoare. Sunt Mhm. foarte multe egregorul religios. E dita mai, e legată. E vorba de legarea asta și primit pe linie genetică, pe arborele genealogic. Așa, cel mai mare dintre ele. Și restul sunt foarte mult la sisteme și pe linia draconionilor este legată pe tehnologie, pe astea Mhm. unde, pe știință de fapt, Pe știință. pe știință, linia draconiană și sunt multe și sunt și vechi și noi, mai mici pe linii spirituale văd. A încercat și mai multe forme. Da, sunt legături, dar sunt agățate de corpul ei. Extrage toată informația, Da, aduce totul în lumina conștiinței sale pentru a conștientiza. S-a finalizat conștientizarea. da, da, Mhm. da, Bine, că acum la 3 ne deconectăm de această frecvență. 1, 2, 3. Acum deschid un portal experimental pentru doamna Gabriela, un portal de conștientizare maximală da, pe întreg spectru a entităților care au fost în câmpul ei energetic, 1, 2 și 3, și așa, cele active și cele inactive și da, cele care nu aveau karmă și mhm. stăteau în stand-by tot. Activizați acest portal 1, 2, 3, așa, voi număra de la 1 la 5 timp în care se va produce conștientizarea totală, 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă din portal 1, 2, 3. Da, Așa, s-au extras toate informațiile legate de interferența de cauze, de condițiile, așa, de ce s-au păstrat. da, da, Așa, acum toate conștientizările le activăm în sfera ei de experiențe și le sincronizăm 1, 2, 3. Așa, da, tot ce a fost înțeles s-a eliberat, tot ce a fost văzut s-a transformat. Așa, vizualizează cum este câmpul ei ușor, gol, da, lipsit de poveri. Mhm. da. De ce o face așa mai repede? O face pentru că a devenit conștientă și că este partea asta de ființă fluture mare. Mhm.
Și mai deține informația de la purificarea fiicei. Algoritmul fiicei este, și da, fiicei și are toată informația și este acum lipsită de povara cei care nu-i permitea să mergem în sursa primordială. da, Mhm, da, o face, deci urcă în ființă fluture și mhm. ființa asta urcăm în La sursă. 3 suntem în sursa primordială. 1, 2 și 3. Suntem aici, Aici unde altceva, am fost înainte de toate formele. Așa. altă energie. Mhm. Acum, aici în sursa primordială, în acest loc sacru, rostesc pentru tine, Gabriela, chemarea cea mare, părțile, toate părțile sufletului tău, din toate lumile, din toate timpurile, din toate formele, din toate existențele. Veniți acum aici, veniți acasă, fiecare parte cu codul ei personal unic, fiecare parte cu toată informația experiențelor ei din toate lumile, timpurile, formele. Aduceți cu voi toată informația despre cauze și condiții în care s-au format interferențe cu entități, sisteme de control, cu limitări, cu o extragere de energie. Nimic nu se pierde, nimic nu se uită, nimic nu iese departe, totul vine în jurul tău, înăuntrul tău. Acum le vezi cum vin ca lui flăcări de lumină caldă, așa. Toate sunt prezente, toate sunt aici. Acum, fiecare cod personal al fiecare părți din tine se așează lângă codul original corespunzător, ușor, fără efort, nimic nu se șterge, se integrează totul ca într-o piatră prețioasă care după ce a fost tăiată în mii de fațete își regăsește strălucirea unică. Fiecare experiență își găsește locul, fiecare înțelepciune este păstrată, fiecare parte este primită. Acum sincronizăm toate aceste părți, toate codurile, toate experiențe, toate înțelepciunile, le activăm împreună într-o sferă nouă de experiență, o sferă curată, vie, creată special pentru tine. Acum, tot ce ai fost devine parte din tot ce ești. Tot ce ești devine parte din tot ce vei fi. Ești întreagă, ești una, ești acasă în tine însuți. 1, 2 și 3. Acum, din sursă, privește cu iubire spre corpul tău fizic, spre acea corabie sfântă care te-a purtat prin atâtea vieți, coduri personale din fiecare celulă, din fiecare organ, din fiecare țăsut, se ridică lin acum la tine ca niște aburi fini, ca niște fumuri ușoare, vin în sursă, se așează lângă coduri generale pentru corpul tău fizic și unde este blocaj, acum se naște curgerea, acolo nu este durere, se naște vindecarea, acolo unde este oboseala, se naște prospețimea, acolo unde este boală, se naște sănătatea. Toate structurile corpului tău se activează acum, toate organele își remitesc funcția lor perfectă, toate sistemele organismului cântă din nou în armonie, programele destructive sunt neutralizate acum, se dizolvă ca ceața în soare, toate limitările sunt ridicate acum, cad ca niște mantii prea strâmte. Regenerarea începe acum, în fiecare celulă, în fiecare organ, în fiecare sistem. Tot corpul se armonizează la maxim. Ești proaspătă, ești vie, ești tânără, ești în lumină. Acum, acele două energii fundamentale, masculină și feminină, masculină activă, caldă, puternică, protectoare, feminină, receptivă, blândă, primitoare, profundă, intuitivă, simte-le acum în tine. Poate una a fost prea activă în viața ta, poate cealaltă a fost neglijată.
În mâna ta dreaptă simte o sferă caldă și aurie, este puterea ta masculină, energia ta activă, creatoare. În mâna ta stângă simte sfera blândă, argintie, este înțelepciunea ta feminină, energia ta receptivă profundă. Acum adu-le împreună în centrul pieptului tău, sferele se întâlnesc, auriul și argintiul se contopesc, dansează împreună, se îmbrățișează, devin una. Orice dezechilibru se corectează acum, orice luptă se oprește acum, orice lipsă se completează acum. Ești putere și blândețe în același timp. Ești acțiune și receptivitate, în armonie, ești întreagă. Acum ascultă aceste cuvinte, care nu sunt simple sugestii, sunt adevărul tău. Tu ești parte componentă din sursa primordială, ești emanația ei. Nu ești creată de nimeni, nu ești deținută de nimeni, ești liberă, ești suverană. De acum înainte nu mai accept să fii exploatat în nici într-un mod, de nimeni, niciodată. În această clipă ești deconectată de la toate sistemele de control și manipulare din Matrix. Orice cablu energetic care își extragea vitalitatea este tăiat. Acum, orice program care te limita este șters. Acum, te deconectezi de la toate gregoarele, de la toate conștiințele colective, de la toate matricile care nu-ți onorează libertatea. Inclusiv programul karmic se oprește acum. Nu ai datorii, nu ai păcate, ai avut doar lecții pe care le-ai ales singură, iar acum le-ai învățat. Ești absolvită, ești liberă. De acum experimentezi în lumea trăită pe propriile tale scenarii. Îți creezi singură realitatea, în acord cu legea supremă a liberului arbitru. Alături de tine sunt cei care își doresc această ascensiune spre lumină. Împreună vibrați tot mai sus, tot mai frumos. Ești magistrul magiei supreme, iar magia ta este iubirea cosmică. Acum, în această sursă primordială, voi număra până la 3 pentru conștientizarea ta supremă. 1. Simți în adâncul tău cine ești cu adevărat, dincolo de orice formă, dincolo de orice nume. 2. Vezi cu ochii sufletului cine ești cu adevărat. Ești lumină din lumină, ești iubire din iubire. Și 3. Ești cine ești cu adevărat, acum și pururea, veșnic și neschimbată. Ești lumină, ești iubire, ești sursa însăși. Acum vom face o călătorie înapoi în timp înainte de prima ta sosire în spațiul pământului. Voi număra până la 3. 1. Începi să te deplasezi ușor pe linia ta temporală, plutind înapoi, trecând prin toate viețile tale, prin toate nașterile, prin toate formele. 2. Treci dincolo de pământ, dincolo de această planetă, în spațiu dintre vieți, în locurile de odihnă și pregătire. 3. Ești înainte de toate, înainte de a fi ales să vii pe pământ, acolo unde erai doar lumină, doar intenție, doar iubire, acel sine al tău străvechi, acea conștiință pură care ești tu, înainte de orice încarnare, se uită la tine acum și comunici și el îți comunică, face schimb de informații pe care le dețineți împreună.
toate experiențele din toate lumile, toate conștientizările din toate timpuri, le primiți acum. Lăsați informațiile să se scurgă din tine spre el și din el spre tine ca două râuri de lumină. Acum la trei le sincronizați voi în tot ceea ce sunteți. Le activați acum în ființa ta. Tot ce a fost devine parte din tine, tot ce știi devine viu în tine. 1, 2 și 3. Și acum, sinele tău străvechi primește acum adevărul esențial transmis de tine. Doar tu însuți îți planifici ce îți dorești să experimentezi. Nimeni altcineva, nici o entitate, nici un sistem de control, nici un egregor, nici o matrice, nici o conștiință colectivă. Doar tu, în libertatea ta supremă, în suveranitatea ta deplină. Orice condiție impusă de alții poți să o refuzi acum. Orice program scris de alții poți să-l ștergi acum. Tu ești singurul creator al realității tale. Ne întoarcem în sursă primordială acum. 1, 2 și 3. Acum, în sursa primordială, sădim împreună un program blând și puternic în ființa ta, sămânță de aur care va crește în tine și acest program spune de fiecare dată când mă trezesc din somn, înainte de a deschide ochii, îmi amintesc cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când revin din transă, din meditație, din orice stare profundă, știu cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când respir în noua zi, îmi activez suveranitatea și puterea. Și acest program se reînnoiește singur, la fiecare trezire se întărește singur, cu fiecare respirație. Este viu în tine și crește mereu. Acum resetăm vechea ta sferă de experiențe, o binecuvântezi pentru tot ce te-a învățat, o lași să se odihnească în pace și activăm o sferă nouă de experiențe pentru tine, o sferă proaspătă, curată, luminoasă. Baza ei este toată înțelepciunea ta adunată, toate experiențele tale integrate, toată lumina ta activată. Această sferă nouă te primește pe tine acum, ești deja în ea, ești deja acolo. De acum înainte, toate experiențele tale vor veni prin această sferă nouă. Toate vor fi în acord cu cine ești tu cu adevărat. Elena, ce se petrece acum în sfera ei energetică? O purificare masivă. Și a intrat pe vibrația ei de a eliminat foarte multă tristețe, supunere, trăiri de joasă vibrație fără voia ei, că n-a avut încotro. Acel fluture Da, și-a desfăcut aripile. da, și le-a desfăcut, sunt în matrice, e forma umanoidă cu aripi, fluturele. Spune să încerce cum îi funcționează aripile. Și-a adus aminte Cum să nu? Și în cum momentul când se le mișcă zboară. energia, da, da, și cum energia fluctuează, când o desface, cum era ca și cum avea aripile legate în spate. Ele erau, dar nu mai puteau fi. A înțeles să nu mai permită nimănui să-i blocheze aripile, Da, pentru că a, fără aripi va trebui să se târâie la pământ da, și va să fi ca fie o supusă. râmă, nu Da, va fi un fluture în cer, da. așa. Supunerea, vinovăția, toate astea va fi folosită în programe de supunere. Asta erau Elena, legarea.
Da, Acum la 3, chem în fața ei toți arborii genealogici din toate viețile, din toate existențele, din toate încarnările. 1, 2 și 3 vizualizează că da, sunt da, legăturile da. Numai cu încă. soțul are trei arbori genealogici. Numai cu fostul soț Mhm. are trei arbori genealogici. Cu Da, fiica, cu mama. da, da, are, da. La 3 formează o sferă energetică din Da. vibrația sursei Și, primordiale, și sunt mai mulți, da, vede. care o informează cu esența ei adevărată. 1, 2 și 3. Îndreaptă această sferă spre toți arborii genealogici pentru a informa și pentru a dizolva aceste legături. Da, din arborile genealogice și Mhm. dizolvă inclusiv linia genetică, să văd linii care le dizolvă din arborele genealogice care pleacă linii genetice. Mulțumește tuturor arborilor pentru Da, faptul că a primit tot spectrul experiențelor în 3D prin acești arbori. da, Așa. Și la 3 pot pleca. 1, 2, 3. Chem acum la 3 toate ființele, toate entitățile care au fost în contact cu doamna Gabriela în toate existențe, în toate încarnările, în toate spațiile, lumile. 1, 2, 3. da, De asemenea, formează o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2 și 3. O expediază această sferă către aceste ființe, aceste entități. 1, 2, 3. da, Își, prin intenție își retrage toate energiile zile, lor da, ei pure de la da, ei. 1, 2, 3. da, și le dă înapoi, rupe cordonul, le dă Mhm. toate energiile purificate, adică nu lasă niciun rezidu și o Nici o formă de informație informație și personală de ei. da, și Mhm. nici informație și nici puncte de energie care să Le fie. mulțumește pentru toate experiențele care le-a primit alături de ei. Da, S-au epuizat aceste, da, nu mai sunt datorii, nu mai sunt energii și pot pleca da, la 3, 1, 2, 3. da, Acum la 3 chem în fața doamnei Gabriela pe mama ei și fiica ei. 1, 2, 3. da, Formează la 3 câte o sferă energetică în vibrația sursei primordiale. 1, 2 și 3. Le informează cu esența ei adevărată, cu da. acea, acel dans, acel zbor, Energia acel vibrat, da, de vibrația aripilor, da, fluturilor ca vibrantă, da, esență, da. pentru a le aminti adevărata ei esență. Le mulțumește pentru Și mai experiență. dă o parte Mhm. și părții sufletului din fostul soț. Vreau să-l chem special pentru asta pe el aparte. Da, da, a făcut și asta. Mhm. A Consideră că, făcut și ha, asta. da, da, că, Mhm. Minunat, da, minunat. A expediat această informație, aceste sfere. Elena, vizualizează cum stau relațiile cu mama,
Mai sunt nebuni Um, karmice? nu, fiindcă le-a, Mhm. uh, le-a, le-a anulat pe toate, s-a schivat linia, nu mai are linie pe nici momentul când taie și dizolvă arborii genetic și cu liniile genetice să duci nodurile karmice. Deci și le-a anulat conștient în sursă. Când a eliberat totul prin vibrația eliberării, a scos ca o durere și o tristețe și tot ce a fost, nu le mai păstrează nimic. Elena întreabă acum pe toate trei dacă își doresc fiecare din ele să experimenteze într-o portal experimental special de frecvență înaltă pentru ele, pentru fiecare din ele, ce înseamnă a avea o copilărie fericită alături de părinți, alături de frați, surori, în tot O, spectrul fericirii totale. da, și separat, dar mai vor ceva. Mhm. Și asta e inițiativa părții subliminale a fetei să experimenteze și împreună ce înseamnă o experiență fericită. În, Vrem să o fac în etapa a doua, probabil mi-a citit intenția. nu o face, deci o face separat cu copilăria și Mhm. următoarea e Împreună. asta, da, Minunat. La 3 deschid 3 portale experimentale pentru fiecare din ele. 1, 2, 3. Sunt programate pentru a avea percepția totală, experiența totală a copilăriei copilărie. fericite. 1, 2, 3. Pot intra fiecare din ele. 1, 2, 3. Activez aceste portale. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 5, timp în care se vor petrece extragerea acestor experiențe. 1, 2, 3, 4, 5. Acum la Da, 3 pot să iasă 1, 2, 3, activizează aceste experiențe și le sincronizează prin lor temporară. 1, 2, 3. Acum deschid un portal experimental pentru ele împreună, de a experimenta împreună conviețuirea cât se poate de conviețuirea, colaborarea, fericirea, colaborarea în tot bucuria, spectru da, în fericire. bucuria, da, 1, 2, 3, poți să intri în acest portal 1, 2, 3, număr de la 1 la 5, timp pe care se vor atinge toate experiențele. 1, 2, 3, 4, 5. Pot să iasă în acest portal 1, 2, 3, activizează și sincronizează toate experiențele pe liniile temporale a fiecare din ele. 1, 2, 3. Acum deschid pentru fiecare din ei câte un portal experimental pentru a experimenta viața fericită în cuplu, într-o familie, pentru a forma o familie fericită la toate trei vorba asta. la toate Să trei. știe, La da, toate trei? știți, da, să știe ce înseamnă asta. Da. O reamintire. Mhm, așa. Cu copii fericiți, până la adânci bătrânețe, cu nepoți, strănepoți, așa. 1, 2, 3, poți să intri în acest portal, 1, 2, 3, fiecare, 1, 2, 3, activizezi portalele, 1, 2, 3, număr de la 1 la 5, timp în care se va petrece extragerea acestor experiențe, 1, 2, 3, 4, 5, poate să iasă din portal, 1, 2, 3, activizează fiecare și sincronizează aceste experiențe pe liniile lor temporare, 1, 2 și 3, așa,
Da, Și a rămas bun de la mama ei și de la fiica ei și pot da, pleca. 1, 2, 3. I-a transmis fostului soț toate experiențele care da, se poate că pot fi de da. folos, pot fi. Mhm. Deci Vizualizează n-a care putut sunt. decât să meargă la nivelul ăsta, fiindcă ei n-au avut experiențe Mhm, într-o conștientizare foarte înaltă. Și când l-a găsit acolo în tri prima dată. mhm. Și de aia e de la partea asta de suflet, fiindcă n-au avut experiențe să se întâlnească în conștientizări foarte înalte în A afara terei. profitat demonul de Da, doar demonul. da, da. Care este impactul asupra lui în urma Mm, acestor informații transmise mm. Asta le va desface în viitor. în viitor? Este acum, este ca e pusă efectiv implantată în partea asta de suflet și nu o desface acum. Nu, să nu aibă așteptări că nu vor fi schimbări în partea asta. Către mamă, către fiică, da, dar aici nu. A primit-o, a implantat-o în partea asta de suflet, dar nu e desfăcut, nu o desface informația să Este devină prea, conștientă. prea complexă pentru el, pentru a o percepe Da, acum, da? Mhm. da. Bine, Elena, scanează mentalul doamnei Gabriela dacă mai există programe destructive pentru ea. 1, 2, 3. Scoate, dă și creierul ăstuia artificial Mhm. în care ține de entități reptilian, așa zis reptilian. Ea nu e atât de mult, ba și creierul e reptilian, dar are alte programe. Nu mai. Și îl scoate afară, scoate toată Mhm, rădăcina, mhm. toate constructul, din toate structurile, în celulă, toate, în celulă, în informația ei, ca energie, le scoate din tot. Din Așa, tot. Scoate, îl minunat. vizualizează și îl dizolvă cu totul. Elena, la 3, extrage copilașul din ea. Foarte 1, multă 2, suferință, da, 3. da. E foarte multă suferință. Foarte multă tristețe, foarte multă responsabilitate uh, pusă Pe umerii unui copilaș. pe unui copil, da. Povara Da, și e ghemuit, adică m, nu merge drept. Nu poate duce astea, le duce ghemuite, ca și cum merge mai ghemuit, mai cocoșat, încărcat de toate astea. E ca un, știi, răspunde energetic ca un abuz. Toate astea sunt. doamna Gabriela îi ridică umerii, îi scoate povara, îi ridică capul, își Da, se privește în ochi cu da, dragoste, cu minețe, cuprinde acest copilaș, îl sărută și da, îi spune: ești în siguranță, fiindcă ești tot timpul cu mine și tot da, timpul ai fost cu mine, dar nu ai știut de asta. Vei crește mare, nu da, vei avea poveri pe tine, da, doar vei avea experiențe pe care le vei asimila pe parcurs, proporțional cu necesitățile pe care le vei exprima. da, Care da. sunt transformările în acest copilaș? Efectiv, se face o fetiță mare. Știi cum
vedem fluturii oameni, cum sunt Mhm, desenați. mhm, Se mhm. face o fetiță fluture, așa de frumoasă, deschisă, nu neapărat blondină, o culoare mai vie, nu e blondină, dar e foarte frumoasă fetița fluture care crește mare și se așează așa în față. Și acum ea este mare și o ia în brațe pe Pe mama ei, nu? mama, da. De ce nu? S-a produs procesul invers. Mhm. Și o ia în brațe și așa se topește în ea. A devenit Pentru că puternic, da, sunt unice, tot timpul da, vor fi unice așa împreună. aceeași, da. Mhm. Și Minunat. a ieșit structura aia din zona pieptului, Mhm, strâmtoarea de fapt, mhm. ca aerea de fapt. Copilul era închis ca într-un nou, cum îi zice, într-un cerc, sugrumat așa, sunt într-un cerc, într-o Bine, sferă așa, ca într-o sferă, mai bine zis. Și a ieșit structura aia. S-a îngăoace, dizolvat. nu? Da. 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 Doamna Gabriela își cuprinde copilașul și Da. se contopește Da, s-a cu ea. contopit. Da. Ce își Așa. cuprinde că copilașul s-a făcut mare și a cuprins-o pe doamna Gabriela Păi și s-a toate, topit. nu tot e ea Gabriela? Da, Păi am da, s-a spus produs. ei, nu? Nu au Da, înțeles? a înțeles, dar s-a produs procesul invers. Copilul a simțit nevoia să crească și să-și ia mama în brațe, să topească totul, adică a transferat invers procesul și este. Este făcut și s-a dizolvat găoacea asta toată Bine, Elena, în așa aceeași. extrage, te rog. Și partea asta a rămas ca și cum încep să se dezvolte energetic în forma de originală de aripi energetice. Se schimbă. Da, Elena, acum la 3 mergem pe linia temporară a doamnei Gabriela la distanța de 3 luni în viitorul ei, 1, 2 și 3. Cum o vizualizezi? deci din momentul prezent în viitor și-a activat siguranța de sine, fiindcă era foarte puternic activat programul de neîncredere și și-a activat siguranța de sine și ca și cum nu mai e afectată de tot ce se întâmplă în jur, ca și cum e sigură și nu mai poate influența orice Nu uh, poate nimic da, influența, da? influența, da, orice flux care trece, distorsionat, ori din orice parte vine, că e, indiferent că e mamă, fiică, rude, sau tot ce este, nu mai influențează. Este mult mai puternică și le înțelege foarte bine aspectele astea. Vizualizează care sunt relațiile mamă-fică. Sunt mai ușoare, nu sunt vindecate complex, sunt mai ușoare, nu mai sunt toxice, atât de toxice, mai ușoare, fiindcă e vorba de siguranța ei care și-a activat-o. Elena, vizualizează mai are doamna Gabriela careva contact cu fostul ei soț? Nu mai are legături, contacte,
așa fizice vor mai avea. Dar e Mhm. ca și cum să dizolvă, nu mai vrea să mai aibă legături cu el. Vor mai fi câteva și consideră că tot ceea ce primește de la el în energetic este de energia ei, care a fost mâncată prin ea. Mhm. Și Și e o zi, reîntoarce. el, da, energie materializată în venit. Deci, dacă în momentul când cere sau primește, pe conștiința asta și să nu aibă niciun fel de vinovăție și de frică. N-a primit nici Doar a un dat. deget, da, doar a dat niciun deget decât a făcut. Elena, mergem la 3 la distanța de 6 luni. Bine temporara doamne Gabriela. 1, 2, 3. Care sunt? E singur în lumină aici. Uh, Este o energie mult mai ușoară cu fica, e ca și cum e într-o pauză cu fica. Adică și o pauză mai lungă cu ea, da, o urmărește din afară, dar nu mai este, nu mai este, nu mai vrea să mai aibă energia toxică și ia o pauză conștient. A conștientizat că a fost Da, o da, sursă de emanare a energiei deci, pentru entitatea care da, controla fica. da. Și aici nu o văd pe mamă, în triunghiul ăsta. Probabil cu fiica are că e vorba despre ea. Relația cu mama deja e alta, cu fiica. Ea e responsabilitatea ei să-și vindece partea asta. Fica, singur să-și vindece, da? Da, singură să-și vindece și ea prin ruperea conștientă. Că fiecare să-și întregească sferele lor, fiecare cu sine, Fiecare cu experiența ei. da, și cu sine lor. Trec prin etape diferite Mhm. de metabolizare și de aia o lasă pauză. Și vine fica. Fica va veni. Metabolizarea fiecărui este un proces intim. Intim și al fiecăruia în parte. Mhm. Dar oricum va fi simțit de tot cei Da, din jur. da, Bine? Minunat. Elena, la 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. da.